Salutare! Bine v-am regăsit pe canalul Analiză Tactică cu Sandu Borș. Astăzi vom discuta despre FCSB, Steaua. Fiecare spune cum vrea. Eu voi spune și FCSB și Steaua pentru a înțelege toată lumea ceea ce vrea. Vom discuta despre jocul de la Salonic, unde, după cum știți, Steaua a câștigat cu 1-0 prin golul marcat de Bărligea. Voi încerca să analizez mai mult prima parte a jocului, adică prima repriză, primele 60 de minute, putem spune, după care Steaua, FCSB-ul a avut mult de suferit, Olaru luând un cartonaș roșu și în ultimele 40 de minute, jucând cu un om mai puțin, Steaua, cum am spus, a suferit, a avut de absorbit tot timpul presiunea celor de la PAOK. Bun. FCSB a început cu Târnovan în poartă, cu Crețu în fundaș dreapta, doi fundași centrali, Mihai Popescu și Daua. În partea stângă a jucat Radunovici, cu doi mijlocași centrali, Alexandru și Șut, cu Tănase și Băluță în benzi, cu Olaru în spatele lui Bărligea. Bărligea atacant, după cum știți, Gigi Becali a plătit o sumă consistentă pentru un atacant, iar acesta i-a răsplătit încrederea înscriind golul victoriei. O victorie mare pentru fotbalul românesc, o victorie care dă speranțe că fotbalul românesc este în creștere. Gigi Becali a simțit momentul creșterii acestei echipe și în această vară a făcut două transferuri care deocamdată se dovedesc a fi bune. Atât Bărligea cât și Florin Tănase au făcut aseară un joc consistent. Voi analiza un pic ceea ce a făcut bine FCSB-ul aseară, și anume, în primele 15 minute au avut de absorbit o presiune a lui PAOK. Sigur, PAOK o echipă cu jucători mai puternici, o echipă cu jucători care au jucat multe meciuri europene, o echipă cu jucători care joacă un fotbal modern. Și spun asta prin prisma faptului că la majoritatea acțiunilor de atac aduceau 5-6 oameni în jurul careului. FCSB-ul a găsit o balanță între a absorbi presiunea și a face ei presiune. După minutul 20 ei au echilibrat foarte, foarte bine centrul terenului, au creat presiune atât prin Bărligea cât și prin Olaru, punându-i pe greci în dificultate în construcția jocului. Dar cheia primei reprize, din punctul meu de vedere, au fost cei doi mijlocași centrali, atât Șut cât și Alexandru, făcând o treabă foarte bună. Cum am spus, PAOK punând presiune, împingând liniile FCSB-ului, i-au obligat să se apere foarte jos, mai ales în situațiile când crea o superioritate în bandă și linia de apărare a FCSB-ului era jos. Cei doi mijlocași centrali făceau un joc extraordinar, închizând aceste spații. Nu au creat deloc distanțe sau spații între linia de fund și linia de mijloc, ei fiind un tampon tot timpul în fața fundașilor centrali. Iar cei doi jucători de bandă, atât Băluță cât și
Tănase, pe partea defensivă, au făcut un efort foarte mare, ajutând echipa, dându-și seama că doar așa vor putea scoate un rezultat foarte mare. Sigur, îi știm și pe Bărligea și pe Olaru, sunt doi jucători care fac un efort imens, fără minge, și la ei nu era problema aceasta să vină, tot timpul Steaua a fost compactă. Sigur, au avut și șansă când cei de la PAOK și-au creat 3-4 ocazii. În prima repriză două mari în care Târnovanu i-a salvat pe cei de la Steaua. Dar ce m-a impresionat pe mine au fost disciplina celor doi mijlocași centrali care au închis toate spațiile din fața fundașilor centrali. Și încă un punct care aș vrea să-l amintesc a fost efortul lui Florin Tănase. Florin Tănase venind ca o vedetă la FCSB, venind ca un jucător sau plecând întâi în țările arabe ca un jucător cu o anumită cotă, s-a întors la FCSB un pic pe vârfuri. Gigi Becali i-a arătat prin felul lui de a fi că la el nu merge așa, pentru că a creat o concurență în lot și l-a mutat pe Florin Tănase în decurs de o lună jumate pe 4 poziții. Sigur, el este un jucător deștept care poate să joace pe acele poziții unde a fost mutat, dar ieri și-a dat seama că trebuie să joace în bandă și să ajute pe partea defensivă echipa. Nu a făcut lucruri extraordinare pe partea ofensivă, unde calitățile lui se pretează pentru un joc ofensiv, dar a făcut un efort făcând mulți metri în banda stângă. Cum am spus, asta este o analiză pe primele 60 de minute, în care FCSB-ul are șansa în ultimele secunde ale primei reprize să deschidă scorul printr-o acțiune foarte frumoasă a lui Olaru și Bărligea își arată clasa. Din punctul meu de vedere, este un atacant care în scurt timp va ajunge în Europa, pentru că are forță, este puternic, are simțul porții și este bătăios, nu cedează niciodată, atât în jocul cu minge, încearcă să caute, să creeze spații pentru colegii lui, dar și în jocul fără minge este un jucător foarte, foarte util, făcând un efort foarte mare pentru echipă. După minutul 60, după cum știți, Olaru ia roșu, Steaua este împinsă în propriul careu, absorbe presiunea, au și multă șansă, PAOK ratează și după 115 minute în total cu prelungirile primei reprize și prelungirile celei de-a doua reprize, Steaua, FCSB-ul reușesc un rezultat foarte, foarte bun pentru fotbalul românesc. Să sperăm că este un nou început pentru fotbalul românesc, unde jucătorii români înțeleg că, virgulă, cu disciplină și multă muncă, pot să câștige și meciuri în care nu sunt favoriți. Cu ajutorul Domnului ne vom vedea data viitoare. Mulțumesc!